se va strânge ca un sul, cu tunet, fulgere și fum. Oștile cerești se vor clătina în zilele acelea. Omenirea se va opri din mers, se va opri întregul univers, când știința va atinge culmi de nedescris. Știința celui sfânt va stinge orice vis, dar omenirea se va opri din mers, se va opri întregul univers. Stăpânul, regele se va ivi, să judece pe cei morți și vii. Iisus va reveni. Iisus va reveni. Iisus va reveni. Iisus va reveni. Dragilor, vă spun un bun revenit și la acest nou tutorial, o frumoasă cântare de-a grupului Speranța, o cântare care mi-aduce aminte de copilărie. Mult ascultam grupul Speranța și acum îmi vine foarte ușor să fac tutoriale cu cântări pe care deja le știu și nu cu cântări pe care trebuie să le ascult ca să le pot învăța. Nu că mi-ar lua mult aceasta, însă timpul este limitat la toți și ne este mai comod. Ok, a fost și o solicitare în acest sens. Cerul se va strânge ca un sul. Am folosit ca și pattern un ciupit. Se poate face și ritm foarte bine. Mie îmi place mai mult să cânt pe fingerstyle, pe ciupit. Poți lua acordurile din descriere și pur și simplu poți să mergi pe un strumming, pe un ritm care ți este ție comod. Ok, am început cu următorul pattern. Am basul, da? Re, sol, si, sol, mi, sol, si, sol, re, sol, si, sol, mi, sol, si, sol. Da? Și sau mai exact, cum am prins un mi minor. E un mi minor aici, pur și simplu, da? Mi minor. Solul de aici, de pe coarda mi subțire, face parte din mi, sol, si, din acord, deci nu e nimic deosebit. Re, sol, si, sol, mi, sol, si, sol. Cipitul ăsta îl regăsim și în preludiu, într-un preludiu în re major de Mateu Carcasi. Da, sunt luate unele prinderi de acolo. Ok, deci suntem în mi minor și avem mi minorul în poziția asta. Cerul se va strânge ca un sul. Și aici, practic, este si șaptele, doar că este cu re diezul în bas. Este terța lui în bas. Aici avem re diez, da? Și e mai ușor să-l prind așa și așa, da? Decât să mă duc cu el complet. Practic sunt acorduri incomplete, mi minor incomplet. Ca un sul, cu tunet, fulgere și vânt și fum, da? Mi minor, si șapte cu re diez în bas. Tunet, fulgere și fum și iar mi minor pe fum. Oștile cerești se vor clătina. Si șapte, la fel cu re diez în bas. În zilele acelea, mi, re major, me și merg pe sol major, pe relativa majoră. Trecând din mi minor, relativa este sol major. Și fac aici un ciupit scurt, doar din 4.
bas, sol, si, mi. Fiecare acord are basul lui. Omenirea se va opri din mers. Și apoi îmi continui pe al doilea sol, iarăși paternul meu inițial. Ok? Fac trecerea. Zilele acelea. Deci începând de pe mi, încep să fac ciupitul cu 4 trăsături. Omenirea se va opri din... Pe 4 acorduri fac ciupitul ăsta scurt. Omenirea se va opri din... Și apoi îmi continui pe mers, sol major, paternul inițial. Se va opri întregul univers, stăpânul când știința va... Mi minor curat aici prin... Ța va atinge Si7 culmi. Pot să schimb basul și pun pe re diez în bas cu si de nedescris. Iar mi minor, știința celui do major sfânt Si7 va stinge. Iar schimb basul orice vis, dar omenirea se va opri. Aceeași treabă ca mai înainte și sol mes. Se va opri întregul univers, stăpânul mi minor Si7 să judece Si7 cu re diez în bas pe cei morți și vii. Iisus do major va re major veni sol major. Iisus va reveni. Și repet ideea. Iisus do major va re major, sol major. Iisus va reveni. Am pus un si minor aici. Da? Și avem armonicele din tasta 12, unde sunt două puncte, e tasta 12, da? Punctele sunt puncte de ghidaj aici. Avem 3, 5, 7, 9, la tastele astea spuse punctele, și la 12 avem octava, da? E mi, mi. Puțin așa mai înspre, nu chiar pe mijloc, punem mi. Arpegiem. Putem încheia în felul ăsta. Dragilor, aceasta este cântarea. Avem paternul. Se poate cânta foarte frumos, foarte liniștit cântarea. Dumnezeu să vă binecuvinteze și mult spor la învățat.